Patimile și moartea lui Isus n-au însemnat sfârșitul, ci alături de învierea Mântuitorului constituie temelia credinței creștine. Ascultați o meditație preluată din cartea La Calvar, de Max Lucado. Capitolul 16. Calvarul. Moto: să privim țintă la Isus, inițiatorul credinței și cel ce desăvârșește credința, care pentru bucuria ce îi stătea înainte a îndurat crucea, disprețuindu-i rușinea, și s-a așezat la dreapta tronului lui Dumnezeu. Evrei 12, versetul 2. Noua traducere românească. Vino împreună cu mine pe dealul Calvarului și privește scena dureroasă care se desfășoară sub cerul sumbru. Soldații îl apucă brutal pe tâmplar și îl trântesc la pământ, întinzându-i brațele pe lemnul crucii. Unul dintre ei își fixează genunchiul pe antebrațul lui, țintuindu-l în loc. Fierul strălucitor al cuiului este poziționat cu precizie, iar soldatul ridică ciocanul, pregătindu-se să lovească în momentul în care Iisus îl privește. N-ar fi putut Iisus să-l oprească? Concordarea bicepsului cu încleștarea pumnului s-ar fi putut împotrivi. Aceeași mână care a poruncit furtunii să se liniștească, care a redat vederea orbilor și a înviat morții, nu ar fi putut, fără efort, să respingă ciocanul și piroanele? Dar pumnul nu s-a strâns și momentul prielnic a trecut. Ciocanul izbește nemilos, pielea se sfâșie, sângele începe să picure, apoi să țâșnească. Și acum urmează întrebările. De ce? De ce nu s-a împotrivit Iisus? Pentru că ne-a iubit, răspundem noi. Și este adevărat, extraordinar de adevărat, dar doar parțial adevărat. Dragostea lui a fost motivul, însă nu singurul. A fost ceva mai mult, ceva ce Iisus a văzut și care l-a făcut să rămână acolo, fără să se împotrivească. În timp ce soldatul i-a apăsat brațul pe cruce, Iisus și-a întors capul într-o parte și cu obrazul sprijinit pe lemn a văzut. Un ciocan? Da. Un cui? Da. Mâna soldatului? Da. Dar, dincolo de toate acestea, a văzut ceva ce nimeni altcineva nu putea vedea. Între palma lui și lemnul crucii era o listă lungă, o listă cu greșelile noastre, poftele, minciunile, lăcomia, anii noștri de rătăcire, o listă cu păcatele noastre, deciziile greșite de anul trecut, comportamentul greșit de săptămâna trecută. El a văzut zapisul. Știa că pedeapsa acelor păcate era moartea. Știa că acel zapis aparținea fiecăruia dintre noi. Și pentru că nu putea suporta gândul unei veșnicii fără noi, a ales piroanele. Tată Ceresc, Tu ai văzut lista cu numele meu pe ea, bătută în cuie pe cruce alături de Iisus. Îți mulțumesc că acea listă lungă a fost anulată prin moartea și învierea lui Iisus. Prin jertfa Lui eu pot să fiu liber. De aceea îți mulțumesc în numele Lui. Amin. Ați ascultat una dintre cele 40 de meditații pentru Paște cuprinse în cartea La Calvar, de Max Lucado, prezentată de Cristi Pavel cu acceptul editurii Scriptum Oradea, unde puteți comanda cartea.